Ti voi, ti cilimeani, vreau să-mi mași un scurtul moment, să avăți despre cântiții dificiliți. Și v-ați avut și una fata albână din Turcia, Camelia Bizduții, v-ați cântă și antipoi țiva. Și v-ați fi trusească țiva de aua și avem nădia că și voi, toarada voastră, un an, 2, 3, v-ați fi păși de voi niscânță care v-ați cânt. Corina. Ții lipsești cu asta, e niți. Mene je pora zaradi za nas. Am dau cântiții, zăți la duhare și poate după această seară, bărbie să neagă să-mi dați un instrument muzical. Ia să vor la un instrument muzical, pian, chitară? Am eu. Care cântați? Ce știi pe asta? Fata lui. Cântăm? Da? Cântăm? Da. Ca micul ei, da? Am șapte sunt este momente ad hoc. Dar nu poate, da, eu știu. Hai să iasă. Moșa
Care este acrusit, care este ușor, scoarele și polul sunt acrusite de vânt și baghere cașor. Da, dar mie îmi place cu microfon. Dacă îți place la microfon, ne iau microfonul, dar ne cânt și un cântec în plus pentru asta? Da. Ia să, țin-te de crezi. Scap așa ușor. Da? Dar nu are pâine. Care? Nu e așa. Bate frunza. Dar Marfa ia microfon. Să vedem dacă Bună ziua! Asta vă cât eu unică la sfăturile. Pentru Armânul și pentru Corina Maria. Care am mai întâlnit odată undeva. nu lipsește să știi bătuți, că mine mi-a adunat botezi. Da. Normal. Hai, cântă la chitară. Pentru Sorin Papu o să vă dau primul. Că se cântă. Hai! Cu baladină, voi gata, cu baladină, că armână-lea ușeava, anată-și cundia, cu curdinii viata bă, cu baladină, curiști, cânteavă, Siti Velica, curiști, cânteavă, Siti Velica, mă armână-lea muceavă, dacă-și cundiacă, vorbiri viata bă, cu baladină. Bravo! Urmare care sunt toți armași fără de zboare, nu mai pot zăcțiva, nu lipsează, mine lipsează că nu mai știu de zăraua. Eu sunt fericită de la microfon pe italiană. Matei, mai vrei ca să cânți? Ani cheamă. Scântă la microfon. Ia, Matei. Nu contează, cântă. Matei, cântă. Ia, dar te acompaniază, stai un pic. Stai, stai. Acompaniază unii cheamă. I-am spune că. Ia, țică. Gata, rămân. Atenție. Cu poala din lână, feata armână, cu poala din lână, armână-lea mușată, înaltă-și cundiată, armână-lea mușată, înaltă-și cundiată, ești în zeană, sunt liber cheamă, ești în zeană, sunt liber cheamă, armână-lea mușată, înaltă-și cundiată, armână-lea mușată, înaltă-și cundiată, ești un unchi,
mesaj mai deosebit, spun eu, să nu uităm că acești copii sunt stelele noastre armânești. Da? Mesajul meu este angătat în noi și stele armânești. O invit pe Camelia Bistu să interpreteze acesta. Stelele armânești, iar. Poața mea,
și la care ne gândim că tot era Cilimene de la Angața Armânești și eu apucă să sculptura Elena să dai cărtițe. Ții în viață piciorile de aua, mulțească și piciorile de turci. Mă înțeles că e vasculă, mai e vasculă. Nu știu de si vascul așa. Hai să sculptăm puțin viaței armânești. Bine, tora, o să avem una mică pauză până vă să ahuim la 7:30, ca daima amânat. Se bază pe concilea că se dat, iar sunt nițele care vor să facă Până la casă spectacol. Ce cheamă să o filmezi? Aveam altul, dar nu mai știu. Da, știu. Asta e săpârță. Găsescu și de să-ți bani că va să apucim. Lucrurile se fac nu cum vor oamenii, cum eduții luminiță. Au văzut scurtul gâței, aveam din multul chilotul să-i grima lui Corina la noi la Suțată. Corina a avut oaspătă și altă oară la Suțată. Au așbărnă anjumitatea și măcătul lumea românească. Și uizăm Corina mult învirinată. L-am văzut cum am mi cheamă de peninsula Estua. Și mi-am gândit că n-ai mai bună furnie, te-am dat să era Tama Maestra și spunem că avem ana invidia, vrem să o abțâm. Vrem să abțâm cântițele și poeziile. Asta era furnia de care vreau să-i grim iara ali Corina. Și l-am văzut când dau zboară cu manșotii. Stihisic Mâni, la Săhatea 1, este un spectacol vasibă, doi oaspița noștri, la vasibă și acolo călisiți. Și asta în Pimsia și fără de alta, ta să adrămă în damu se adează. Că alantul oaspi este un om mult abzit, vahti oamenii care bănară anului din zone din regimul comunist și cu zori am aș cum cheamă cântic. Bogu Vanghele tu chirolul anilor 80 era una din numele naima cunoscute cu lumea armânească și adră multul din multul din lumea noastră, tamam pritațea că dusi cânticul armânesc cu tutti cohii din România. Cu cenacul Flacăra, sigur, va să zburăm, îmi cheamă de lucrul ăsta, pe ți-am dat o seadimânii pentru Sonia este legată de cenacul Flacăra, știe filmisarea ații Rusia este cenac. Vedesul că zboarele de Tahorhitul sunt durii, va să adrăm întâlnire de dialog, vă auzăm protacorina de apoi Bogu Vanghele, Machini, să zic așa. Va să ca o întâlnire de dialog și dictul Sony va să abzăm programul ții va întreagă mâini. Am dat o de mâini de ații care au mirachi zină și pot zină. Am dat o de mâini este la Săratea 1, este pe Bulevardul Iuliu Maniu la numărul 11, Mas Malătusescu, Izății și Bingo. Și Gabi Bingo, care are Chiro. Talentul spectacol care va fi tu 18 din marțu, va să zburăm, îi cheamă Manclo. Voi să vă zic că va fi un anunț la clubul Spice, în afară de Dori, va fi și Cristian Don de Ava și alți armâni, va fi un anunț maș armânesc. Sigur, știi români, ama cântătorii va fi maș armânesc. Cât se
vă zic că va să vă dialog, va să apuhim cu Corina și vă plăcăsesc cu să mă zic că îmi dau zboară ti dadă sa, ți este fășirată, că ți au și dau zăli, m-ați mă alătusesc cu fuzualii, au și dau zăli, și că voi aducem aminte pas pe de școlul este. 24. Pas pe înghis de școlul, am altă hârtuserii Costa Farmazon, știu că nu-i zici, am avut zic bani cu un sport de el, că au aș dau zăli înclisi 50 de ani. Și Ior Timolțani, turma noastră a tuturor de la Suțata Culturală Românească, nu știu cum va seara Suțata fără costări. Este omul care a fost turnul a Suțatei de 16 de ani, de 17 de ani de când ordine și lucrează Suțata, postelă cu sturnul a Suțatei. Voi bani zbătem. Bravo! Să să-mi dau zboară ti dadă ta, de ții soi strazi, de inea părinții și păpânile ei, și de apasnă cât să cânti cloadra tia. Păpânile ei erau din Gramaticova, de Grecia. Vine protatul vârburii, Bazaur. Acolo s-a micat frați la ei, Vasile și Florica. Vasile muri mai tiner, teta Flora pânează Ninga, are 78 de ani și pânează tip ca la 18 din ghețat. Da. Am comunicat cu ei azi și nu cu data. Data ea a comunicat România la organizație Rândunica, județul Tulcea. La microfon? Da, te rugăm. Da. Vreau să zici numai de familie. Da, vreau să zici numai de familie. Datora Safte. Da. Părinții erau, numai lor era Hristu și Urania. Petra. Asta era numai lor. Pablo rămase orfan de nic. Părinții lui muriră. Era, cum este tot, gripa aviară, de este și muriră și rămase orfan, a crescut de un tetă. De un slocul Maia Urania, era de Gramaticova, Grecia, vine rândul Bazaurt, vărgării, Oia în zborlu, acolo s-a inventat Flora și Vasile, frațile și sora ale mamei. De-apoi vine rândul Prota Oară cu Rândunica, Congaz, județul Tulcea, eu s-a inventat Dada. De-apoi a lăsat și acolo casa și făziră Mihai Viteazu la soia lor și tu s-o de Cogela, județul Constanța. Eu și azi este casa păpânilor, toa este hoară. Eu mine pot să că a crescui până 18 ani jumătate de bani acolo. Mergeam la Sculii Tulcea și tot vacanța eram la Cogelac. Eu Maia și papu și toți a zburat cu mine armânește, nu vreau mine acolo am învățat armânește. Nu am învățat să Lupsescu, Zghibusescu, m-am învățat să zburăsc. Așa cum am învățat toți. Și scântul, nu știu, care acolo am învățat scântul, cu cântarea asta este alt firmit de la tati. Hai să văd câticul de data ta. Da. Sunt o... Și poți să-mi dau o zboară cum la dragi. Tati muri, dar mine aveam 13 ani. Fata mea o avea un an. Asta eram ca civilmea, nu duchi, se seamnă este lucruri, mai ani trecură. Ghițani nu cântai, nu adrai ceva cu muzica, îngrăpseam poezii, cătățea și mama știe mine. De-apoi a ducuția zăi prota vrea de cântat tu ți-o cântare de Ghițani și un mare Haristov să Hristusesc este lucru care nu erau ei, oamenii ți cântare la nunți, cântătorii formațiile și numai și ei, poate azi nu era maua. Anii trecură și așa am amenduiesc ninte
amentate, Maia, Pablo, protele cântiții erau divreare. Mai de-apoi erau de mamă, de tate, de tot asta, toate ți le vreau dubana mea, toate ți le voi dubana mea. Fumeaia, taifa, să zic, da. Lucrul ăsta este un capodopera, ceva extraordinar. Nu știam că ea la drept. O cântai de mult și când o zburit cu Elena, să zice, domnule, este pisa mea. Extraordinar. O capodopera. Evanghelie, nu va să avutim cu protavrare, va zățem acolo, zățem protavrare cu un titlu mai cunoscut. Cum va să avutim? Zățem cu titlul Tidada, e protavrare? Cânticul Tidada. Cât e cântic Tidada? Ca fi un Aveam o mutea că avem oaspite și Dada ei, este lănții. Este pentru care unul din putere târzinață. Vrea zină, s-a lăxit, s-a îngreap să urma, nu se pot Sigur că aproape toți de la nu cunoșteam după numă Vanghele, cât se toaniu Zarichia era o legendă. Nu, eu vreau să spăresc cu fără microfon. Era o legendă că tu chirolul ațel de chisă, nu mai știi noi tii Armânia, mai știi români, tu chirolul ațel de chisă, cu zorii s-avza zborul armânescu tu duniauă, s-avza la anunță și dip sunt tu spectacole. Lucrul mare ți la dă Evangheleti, noi tuți almânii, fu că dusi zborul armânescu tută România și ăsta vași diștită în cheamă sculădit somnul mamuță armâni. O să acuhim cu cânticul mai cunoscut avea ajută ca un fel de hit cu tută România, să-mi duc la ea. Cei care își aduc aminte chirolul ațel, Păunescu zățea zboarele și zățea zboarele astea sigura nu tip ca noi armânești, ama îngrica multul și ațea că el zățea zboarele nitim.
Va te plăgăsesc cu zis cânticul prota și de apoi va te întreb cum intrași cu cenacul. Era în 83, iunie 83, spectacol mare polivalentă. Brăila, iunie 1983. Aveam venit cu stanța la Brăila Ruția, am văzut la spectacol, la Cenacul Flaca. Ne-a zis acolo, nu s-a aflat prieten, nu s-a aflat ceva, nu era ceva. Se adă data cum mă întreabă, să-l băgă într-o, ca să intrăm. Fără să știu că eu ducea puțin în spate și mi-a scris pe o hârtie. Era Hrușcă și Tatiana Stefan, nu să ierte. Și Socaciu. Și cât și domnule acolo erau vreo 50 de persoane. Era multe invizite. Eu, sora, Doina, Gogo pe atunci. Și la un moment dat, vine tata cu o valiză. Acum sunt valize speciale. Și îi valiza, ce dat pe ăsta? Așa, dar azi că ați zis că știți-o, lipsire de toate audierile. Și la un moment dat, Hrușcă duce la domnul Ponescu, domnul Adrian Ponescu, marele om, boss, cum ziceam noi. Hrușcă duce și zice, dom'le, știi, și eu reați, tine, hai să ascultăm și Petru, nu știu cât am mai știu și ea, nu? Sota era și manică de tine. Manică, bună. Și cântăm Cât-i voi, prima piesă. Nu apucai cântul strofa. Extraordinar. Îi luăm cu noi. Extraordinar. Nu băgă pe cine, noi nu aveam emoții. Eram miți, știa mai. Atunci plecăm cu ea într-un neu. Și în afară și în țară. Specific chestia asta. Și apoi, divizie 84. 85, pardon. 85 tu Cireșarful, Ploiești. La Ploiești, dar eram acolo. Și apoi se reluă după Revoluția. Și este cam asta e mare. Vreau să te plăgăsesc cum îi impresionă mult și voi să țin pe mitul aici, că
acei 2 ani când Vanghele de avut cu soră sau doina ordinară, cântările armânești avea anghii de... Deci, da, să se explice puțin problema asta. Nu putea cântările armânești. Deci eu armânești nu puteam să cânt în România. În România nu puteai să cânti armânești pe o scenă. N-ai de cum. Drept pentru care domnul Păunescu, ministrul culturii, cu UTC-ul, cei din Nașiții, erau și luau aprobări pentru traducerea textelor. O piesă, cât e voi, dură 3 săptămâni până o aprobare. Cântam aștept răspunderea lui și asuma chestia asta. După aia, încet. Tu chizi că ți era o manifestare publică și că nu era un control pe țiță cu oamenii și în momentul că zboarele nu s-a chicăsea. Era o procedură să-i tățem... Sistemul cât este. Și toate cântările armânești... Și chiar colegii mei unguri. Și ei aveau... Tot pe procedura asta. E merchimele, nebun de apă, da. Deci asta e sistemul. Sigur, asta a fost chirolul, cu atât multul îngrică lucrul mai sau că zborul armănescu s-a văzut tu lumii. Mintescu că vastițem iară la Corina, maș îmi dau zboară să nădziți chiam tat bașcui, 68-ul, zină... Nu, a noastră bașcui, eu știu 68, faptul, anul care vine de Brăila. Brăila. Da, a noastră Brăila. Și Ninti, de iu era? Din Grăile, din Papă și mai era. Bașcui este Nicolae Bălcescu, este aței mai tineri. Vă turnăm la păpânile atâi și la Fentu, până vă stințenia la Corina. Și de-a când zăsești așa cu un mai mult un gestic cânticul tine nu-l învițași de lumea armânească. Lipsește să țem, nu cântarea, nu cântățile armânești. Cântare, turlia de cântare. Da, sculia și turlia. Dar am te-ațea, voi să aducem amintea pentru că vă ați cu el, cu boatea, că Duchic avea doar pe cântic, pentru că era lipovean, mă să mă alătusescu? El zicea că este român, mare. Tatea lui era de un soi de Ucraina, a lor nume este Haholi. Generă tu România cu bolul care a fost și își mutară și numai lor era Ivanov. Numai de tati al papul era Radion. Da. De apoi ați viață de Ivanov și generă România. Hai să țin că rădăținile sunt slave din partea... Da, sunt. De Alina sunt, da. Lipoveani, altul țiva că nu a spus un chipă sigur. De acolo vin găsul că ai doar arti cântare și vai și fizic ți-a dus cu Fentu. Da, boața și fizic, da. Te povestesc cu să-mi dau zboare de el și de eu vine pe tu Sonia Mirachea tati cântic. Că vai nu vine de lumea românească. Asta nu pot zic de eu vine Mirachea tati cântic. Că aveam să aminte cu un Mirache, poate, nu pot zic că pot zic că el mi-a luat de mână și mi-a dus la sculia de muzică, la pian, aveam 7 ani, mine nu știam nimic. Mi-a dus acolo, mi-a dat un test de ritm, de boații, admis și feci 8 ani de pian, vrui, nu vrui, i-a dat 8 ani de pian ca și lipsea. Și ațeam era una scolie mult serioasă și era mare al șenii să nu pitisești. Că ți-ai adus aminte pianul, tine cântași o variantă din veastă giloasă la pian. Da. Vreau să putem să avem ceva de spontan, tora să încercăm să cu chitară. Cu chitară? Da, zic că da. Vă zici că planul una tora și în tehnică aduse și aminte sculia de artă și vreau să și cu clapa oameni, zici să nu le iau ca să cântăm. Voi să vă plăcăsesc să nutriți pe YouTube varianta asta de la Andrastă Jiloasă. Asta este un cântic celebru tu Republica Macedonia și tu Serbia. Este un cântic adrat Crușova. Am grăbsit de Mihail Nicolescu din Crușova. Nu este Mihail Nicolescu. Este un om de Crușova de Alicia. Am avea este Nicolescu sigur. Mai este tu ațea carte Lilicii din Macedonie. Și asta e... Ție să vrea asta cât jiloasă.
Spune Bregeane, iartă-me, Bregeane, ațelea Radu Mihail. Iartă-me, da. Să motriți pe YouTube varianta cu pianul, Poina feții copus mare aclos cântă, să zburască, zică zboară de tavancul, zică crușuvenii nu zic diftongul, nu zic ea. Zic în vestă, fetă... Ține ești. Știu că acolo dragi copul să-l cânța și mas pot să-l cânță cu opseația din Crușova, mas nu... Pot cu Crușova, greu în tine să-l cânt așa cum lipsește Auatul România, că îl știu cum este cântat acolo, că i-a avut multul care cum îl cântăm toți proieschi. Știați au. Ca una paranteză, tora seara, care a avut hareațel cânte cu pianul, mai am cânte cu pian tora seara, este compoziția mea, mai este... Miheam, aduți cu asta. Să avem Miheam nuveastă și vas. Miheam, din exercițiu. Miheam, da. Nu l-așteptam la asta. Asta e din Apandica. Surpriză știi cu eu.
Câțe, pentru Sonia armonica, găsești la armonică prin el. Poți să îți permit cum ajunsești scânță la armonică? Da, da. Iar doamne. Minte erau magnetofoane de astea. Castofoane, magnetofoane, de la poloneză. Duceau și tata a luat 2 magnetofoane de astea mările. Și la un moment dat, un magnetofon s-a dispărut din casă. O magnetofonul. Eu zic că îl vin tu. Nu-l vin tu. Tu să-i dea de magnetofonul până armonică, rusească. Rusească, rețea, tot mică, dar rusească. Și vine acasă cu armonica, vine de la școală și băgăm sfragerii în zeană. Mobil acolo, dacă bați mâna pe armonică, mâinea se frângă. Deci nu te-ai acasă că bați mâna pe ea, că mâinea se frângă. Eu mi-a spus, ce faci? Ce faci să nu bag mâna pe armonică? El o lua și m-a sus. Trezea seara, nu-i șea țăva. Gălăgia era. El zea tahineri la parc, lucra în schimburi. Ții lucru la pentru? Tata lucra în combinatul de la celuloză și hârtie, era un maestru de la Brega. Și tahineri lipțea și la 6 ne asculam. Mama plăcea și ea, că la un magazin. 6 ne asculam. Lângă mi-a asculam și o armonica, aveam pintoina care ți-a zică la tata. Zică la tata, înveță să la tata. Dacă dă ceva, nu știu să dă. Sunt activitatea? Da, da. Și azi și mânea și nea tata de la lucru, mă, că n-a ca, mi-are n-a ca ficiorul ăsta, băgă mâna pe mână, i-am sparțit lucrurile. Nu băgă, mă băgați semnul, băgați de astea. Cum, mă clu este? 1, 2, 3, merg, 2, 3. Până tu soare, vine o armonie acasă și mi-a cățat cu armonica. Și eu, într-adevăr, aveam doar de ea, aveam cățat în 2 cântiții. Gura ta și mai era un cântic, tot vechi. Ciudii la ciudii, era simplu, în 3 octave. 3 toni, mă. Și atunci, deci după un an de zile, 11 ani aveam. 11 ani aveam. După un an de zile, ți-ți mai zic tura, hai, cântă tura. Eu nu pot să, nu-i dau de cap, nu-i dau hăbare, nu pot. Dacă nu pot, m-am scos din fotul. Pistile să dau. Îl știam pe la Lian, când ziceam Constanța, îl ziceam pe la Lian cu Cășeară. Dumnezeu să dă, da. Un rapsod al mănăstiri. Și mi-a dus la Liancu, hai, tu mașină și la Liancu. Una săptămână sunt în acolo. Una săptămână, muzică copii. La voi și dască. Dască principal. Dar de la zero. Ceva extraordinar. Ducea la câmpul, inea seara înapoi, i-a dat de seara. Adarașii, ține de atleșiții. Nu ține cotroșiții, nu ține mânașiții. O săptămână. După o săptămână vine tata. Ce o vrei tu? Are că bani ceva? Lasă-mă să descurcă. Ție învețavitura, macheta care mi-a învețavitura, asta cață e ceva. Are ureche. Asta cață ceva. Așa și dacă e învețearea, ia armonica și cântă, cred că nu cântam. Nu cântam. Vedeți, sau ai psihologie inversă. Nu-i zisi ea și cântă, cât el o cumpără. Îi zisi, nu bagă mâna de ea, că va-l frângă tunelul. Mult interesant ca psihologie inversă și că pentru Sonii disclisii se inferă interesul și mirachea te lucră. Masi îți în dreptul scântă, nu v-ați cântat. Sigur. Voi să-ți un cântec tiel. Sigur. Ei l-au zis de la el, are de... Da, ciudii la ciudii, drept. Hai să zicem din aici, doamnă. Ciudii la ciudii, baghița cu bărgărie. Machița-i cu fără cărie, ciudii la nicio tie, machița-i cu fără cărie. Machița-i cu fără cărie, 200 de cărive. Machița-i convărgărie, 200 de cărive.
Corina, poate plăcăsesc când să cânti Lutifara românească, am minti de asta, voi să-mi dau zboare cum vestini lumea românească dit situația ta particulară. Țea că hi armână după mamă și după tată zicem slavă. Cum este ti careva care a crescut în coronare de asta, să-i zicem mintită, un armân cu un armân? Fu complicat? Nu fu complicat, fu mult normal, mult natural. Mult ușor, da. De când eu am uitat, mine zic ca și lipsease băbana mea o... Nu știu ce să zic, poate sufletul, da. Nu pot să că nu-l voi pe tati, ori că nu voi toată fumeaia lui. A crescut și la părinții la lui și tati fu o ciudie pe lume. Mult vreau care ați putea să luam tora oară. Nu-s putut. Nu știu ce mi trage, ce dorme acleamă, ce dorme pinge, ce armâname, înăbrare ce nu s-a stinge. Nu am zboare să explic. Ca fiu, poate că tu chiar și ca așa este normal, sigur. Armân, mucan, ori armân, mucan, ditul familie mixte. Voi zic că la noi la Tulcea mulți sunt ditul familie mixte. Mulți de cilimeni a noastră sunt așa care sunt să te întreb că pentru Sonia este o problemă, titută lumea armânească, fenomenul ăsta și va pentru Sonia sentiment că tricu chirul acela andal, ziceam că lui ghini și că... Și aici sunt armâni. Și nu lipsește să-i dăm afară din lumea armânească, că și ei sunt armâni. Voi zic că fumeaia noastră mult ghine, mult zvrără. Părinții a tati cu părinții ale dadi. Anda se adunau, aia se îmbânesc cus, cred, ghini, viniși. Pe tati, multul la plucheară. Mama era prota oară, anda un feată fuzea de tucoară la Iași la facultate. Eu alași feata, că va să spargă feata, i află papă vără 4 ținții, 6 bărbați o mărită. Matuți erau multul auși, erau ditu Americă, ditu nu știu ce, și da, le zăse, avță mine nu mi mărit, mine văz, mi-a dat iatresă. Da, din protoan la medicină și lua la stomatologie și fuți zăse că stomatologia nu este medicina, ea e foarșeni. Și ne-a la Beitaud, profesoară de rusă. Feați un an, profesoară de rusă la Beitaud, am zis înapoi, dea de la medicină la Iași și lua acolo, s-a întâlnit cu tati. Am dat ghine cu tati la Cogelac, la Papu. Papu zăse, ghine venit, îl vrei, care îl vrei, zvârluați, aderar în nuntă și tu ți lipsește, ca nu oară nu avțăi un zbor. Mine mult a rămas și mi-am, zic, surprinsă, avțăi de apoia, cum l-am și sora lui dai de tuțățea. Tenis le armân să îndrăzneam soia la loc, să îndrăzneamul la loc. Mine l-a aflat iar mânul meu, acolo Florin Badea, care îl vede zății că este armân care n-a sumare. Și el mult nu va armân, să știți. Acum vreau, zăți că este armân. Seamănă cu Vasile Toma. Nu știu cum-ți față. Anda un mocan, ieni tu un pareie de armâni, tu un fumeane de armâni, multul-i va. Multul-i va. Azburaște, armânaște, adar arățile, așa și Florin. Și la nunta noastră s-a adrar arățile, Florin azburaște, care scoață cum azburaște, mine Hiuțiva, el este artist. Armânește, bravo. Florin, vă te plăgăsim să-ți dau zboare. Da, care vreți să aveți mult humor tora seara și mie nu păgăsesc. Bine, v-ați alas în cheamă Chiro, nu știu din Apandica. Din cum a zburat cu mine chinezește, așa zburaște el mai. Mult ușat, știi, tu te zboare, că chiseaște tot. Să nu ți-i vază ți-a se vaca, că chiseaște tot. Lipsește să arătăm, Florin, că nu știu câți Nicuchir v-aș lăsa Nicuchira să... Și aici să vreau să zic, nu știu care s-a mărtată cu armân, nu știu care mi-a lăsat să-mi expun public, să tu oameni așa cum lectora. Nu știu, poate da, poate nu. Știu cântătoarea armonii care trecură prin ambodiul la asta și avură și greau de furnia asta. Ți-a lipsește să-i Hristos să mă Florin. Da, dar ți-au Hristos că tot n-ai asta cu mine, noi zburăm mai sus subiect. Și Florin smăreaște cu aia sluguri. Nu ia să ia și nu-ți bagă vinite, mă smăreaște cu aia sluguri. Cu da am probleme.
Cum telehiatri să scațați, vă zic că dumneaua, tip cam asta. Hai să avem câticul tifara românească, poate să dau doar acum la draș. Da. Aia Naghi, Camelia, poți să o ajuți? Camelia. Bine Camelia. Și Camelia are toate armâni și bani mâncare. O audăm și Camelia până la seara. Vă pitrec pari Taschiniți de adunți adrăp corul mari Alis pățul șadă să mintă tu ghiro Tas n-adună daima armâni tiuțito Snăbânează soia leaptă Șoara noastră armânească Stisim și sântul mână Dai mahramura armână Vârbârle Cârsescu pe limba alidati Soarele Armânescu slutinisim cu hari Să-aplicăm o cănădilă adit pâmpânia preasă Dai macas bânează vara rămânească Snăbânează soia leaptă Șoara noastră rămânească Stisim și sânetul mână Dai mahramura armână Snăbânează soia leaptă Snăbânează soia leaptă Șoara noastră armânească Stisim și sânetul mână Dai mahramura armână Șoara noastră armânească Stisim și sânetul mână Dai mahramura armână Marghile, voi să te întreb cum o vezi lumea românească, cum o vezi foara românească, că voi să cânti cârticul, cântai cuvântul la ce cârtii voi la foara românească. Dar o paranteză, să nu se pierd ideea. Cât voi, prima piesă mea, Cina cu Flacăra, radio difuzată tot, a doua zi, Adrian Păunescu a dat traducerea românește. Obligat, la prima audiție de radio, Vanghele să cânte și românește, și maghinește și românește. Nu dădea ghinea, știți, dar
El la dră în 5 minute, pentru că ți-a obligat ca să ia aprobarea. Și îmi făcutai și românește și în... Cânticul ăsta este al de Cola Fudulea. Sigur, noi am avut să având, știu, interpretarea lui Sirma Granzurea, ma cânticul este al de Cola Fudulea. Cum vedeai, tinii apucai și vedeți banii ăția de la vară? Da. Bași că aveai pe pârlii? Deci, nu. Erai pârlii de acord. Deci, eram crescut 7 ani la Sinoia, Constanța. 7 ani. Vacanțe de colega. Baba, Dumnezeu să ierte, n-am vițat multe. Primit, poezii, tituli. Și simțit bana asta armonească de Safin. Extraordinar. Adică mai Safin ca maia mea care până 102 ani, care o respectam extraordinar, nu cred că nu are altă mai. Asta este danță. Voi să ați tora cânti voi, m-aș dau zboară. El a avut succes mare cu lumea românească. Care piștipșește că era cauza? Era holul? Mi-am crezut că n-a ducea ahât multul din zboară. Laptele de oaie, zboarele. Laptele de oaie, câte voi, câte vreau. Dar, în general, oaia. Băga într-o mască de asta, dar mâini care de daima sunt cu ochi. Tradițional. Cânti voi, cânti cu Cola Fudulea. De Dumnezeu, de când nu i-a scrie datul de coară greu, și a scris armăloi și da de Dumnezeu. Hei, cânti voi, neapăr armăiască, armănii trăzduc, ei nu are steagă și astă. Cânti voi, neapăr armăiască, armănii trăzduc, ei nu are steagă și astă. De când eram la boală, când laptele de oaie era plota mâncare. Mi-aduc aminte, daima, de când eram la boală, când laptele de oaie era plota mâncare. Hei, cânti voi, neapăr armânească, armânii trăzduc, ei nu are steagă și astă. Cânti voi, neapăr armânească, armânii trăzduc, ei nu are steagă și astă. De când eram maniți, când noi țineam în casă oaia cu Crăciunul. Mi-aduc aminte, daima, de când eram maniți, când noi țineam în casă oaia cu Crăciunul. Hei, cânti voi, neapăr armânească, armănii trăzduc, ei nu are steagă și astă. Cânti voi, neapăr armânească, armănii trăzduc, ei nu are steagă și astă. Cu palmul și ea, când lună era arcoare, nici ochii nu înghețat. Cu părpost de lână, cu palmul și ea, lună era arcoare, nici ochii nu înghețat. Hei, cânti voi, neapăr armânească, armânii trăzduc, ei nu are steagă și astă. Cânti voi, neapăr armânească, armânii trăzduc, ei nu are steagă și astă. Și mare, pe cânteță-și cântau. Din iercuri până în iercuri, lunțele cățăneau. Din și mare, pe cânteță-și cântau. Hei, cânti voi,
bunească, câte voi, neapărat bunească, armele plăzut în ei, mare stea găștească, câte voi, neapărat bunească, armele plăzut în ei, mare stea găștească, câte voi, neapărat bunească, armele plăzut în ei, mare stea găștească. Hristusescu al Papsanta mi-a adus aminte un lucru important și voi să deschideți urechii. Vă plăcărsescu să ascultați în cheamă că baia asta că e mult importantă. Luni, se va că n-au spus discursul la Săhatea Nau, va si bă iar agheaua si pe Armânești, la Biserica Spirea Nouă, este linga Meriot, la Săhatea Nau, deci luni, n-au spus discursul, Biserica Spirea Nouă, Ninga, Poșta Puișor și Meriot. Mai ținut unica anuală, este deftira oara, îmi găsesc că este un eveniment mult important. Important este și în greacă multul știații care îndreapsă lucrurile astea, să vedă că are ticare să se țină lucrurile astea. Numai că nu sunt oameni care se scântă, nu vă scântă. Așa că vă așteptăm ații care au chirou, luni, Săhatea Nau, Biserica Spirea Nouă, Ninga Hotel Meriot. Care au dreare și mirache. Mi se întâlnă românescu. Asupra mai multe părți armânscă. Corina, voi știți să-mi dau zboară câți o ascultăm ora Camelia Vistu. Voi știți să-mi dau zboară tilucul la tău, ți l-a dat Turcia cu Cirimelli. Știu că am și angătat de ei și i-a ajutat și să îndreagă spectacolele cu care intrară. Zăr-mi dau zboară tilucul cu Cirimelli. Și să ne dă să dau zboară și fratele cu care lucrași, să dăți și numai. Da, mi-Murescu că mi-adunai pași să ușați Cirimeni. De toți rămase rămași ațeți al mirache de cantic. Se ien scântă, armânește, fără sliță că părizle lor ai scânțul câte, ai nes știne acolo aștată, nes la... Ien că ei vor. Mai este un lucru, este, nu știu cum zic, mulți de Cirimenia lor să ții cântă armânește, sunt totul, este pareți, ania are să zic steale armânește. Sunt o armă și pe jumătate. Da, este o bună întrebare, câți e? Am și una fată, care este armână 100%, Ianula Meșincă de Ceamurnia, Camelia Vistu, Gabriela Șișcu, Călin Paraschiv, Miruna Paraschiv, toți au un părinte armân, un mocan. Ei închiseră să zburască armânește maște când cântă armânește. Până tora în casă ei nu zburau armânește. Unde ei șed cu papuș cu Maia, Alanță șed fără de papuș Maia. Care a dat armân și cu papuș cu Maia, normal. Și mai am un fetică care este mocană, mocană. Papu și Maia ei sunt vărgari, ei bănar ninga armân, am învățat nehiam limba și am învățat mult din care s-o asculță este feată Alesia Lungu, nu zăți că nu este armână. Are accentul, are șmerachi mare. Și si fost zic că mine, zic că așa Cirimeanu a dat ți-vea de tu casa lui, ți-a dat alanță mare de tu casa lui. N-adunăm, că chem soț cu părinții lor, n-adunăm, n-vidzum. Și ei, avura este mirache, mine nu a dar mare lucruri cu ei. Poate mine le zești să dar scătă, mi vidzur, vrună, și acăt. Înțea dar ei singuri, ei tora neg la o născulie de canto. Și zveate, cum cântau minte și cum cântătora care i-a la Nica Andără și l-a văzut că din Paraschiv Nicul, cum cânta anul este minte un an niheama așa, Camelia, și neg la canto, că nu-ți poate, scănță mași puțin vezi la dada și la papu,
mă lipsește să le iei mama de la papu și să poți să o căță. Și aici vreau să zic și ale Camelei, sneagă la Asculiș sau Viața Icolu Armonescu, așa cum lipsește. Profesorul cu care cei la noștri lucrează știe acest lucru, cunoaște și aici mult vreau să aflu Camela și vă auzăm acolo pe Camela cum cântă armonește și cum scântă de zămane. Doar asta niga, e că și cântă ție ei Harry. Vă ascultăm tot la Camelia? Vă ascultăm pe Camelia cu un cârtic care l-am țăt de la tatea ei, de la Mihai Pizduca și el cântă da era tineri. Și care este aua? Și care este aua și care este mai tineri și el va învăța este cârtic. Și nu exact să dăm bănurile ale Cameliei și ea. Thank you.
ti iau nici din apandica. Vrea să ne să-mi dau zboare. Cât feata cânticul a ieșit în Lombiță de la tine? Nu de la mine Lombiță, știa de la Ciril la Ingrosescu. La care Lombiță? De la festivalul Fântâna de Mală. Să ne Scopia, e? Da, Scopia. Deja sunt 4 ani când nu s-a matat în festivalul, era una mușuteață, mata fără curați. Doar o singură întrebare pentru Camelia. De ce nu cânti românește? Mergi la canto. De ce nu cânti muzică ușoară românească și muzică populară românească? Poți să nu-mi răspunzi. Asta am vrut să întreb. E talentat, asta e important. Vă cântă în Bucăneață. Deci mama mare vă cântă în Bucăneață. Nu știu. Corina? Da, și am mâncat. M-am Asta am zis ca un cântic cântat din Camelia. Păi zic că Camelia a fost la Nica Lândurușii și am luat și au așunat. Am luat să vă zic că... Camelia, câți ani ai? 13. Și tu ce la ții școala?
Vanghele că tot hintu zona asta eu zburăm de sculie, de cilimeni, voi să nu permitușești să țivați este ca permita și cum atraște misculia de la țis pe la 17 de ani. Când erai tu cenacul. Vă zic, este un permit de nepistipseare pentru Sonic. Că el și cu sora sa era cilimea, lipsea să-i ducă la sculie, am atunci de un kilo, lipsea să cântă. Și cenacul, ca fi stămână, era cu altul loc. Era cu Tunelele ținea între 2 luni jumate și 3 luni. Când vine ora să plecăm în turneu, cu greu, mama nu vrea, tata, lasă-mă de ce vrei tu, pe și ți-a învețat, să cânte și alții la școală, aici. Apoi pornesc cu azbărul cu ei. Zice, eu voiau scutire de la Ministerul Învățământului de atunci. Eu am adus profesori și ficiorul meu. Înseamnă cu ficiorul tău, am adus profesori și școala Simenit. Eu aia ascult. Dacă nu am viață, nu știu la dacă. Ți-a comunescu. Și 2 ani de zile fum scutiți de frecvență. Scutiți de frecvență luai treapta. Deci luai treapta, învițam, de frică învițam. Învițam că dacă nu, dinteam apoi și îmi plăcea în turneu. Pentru că vedeai niște personalități, vedeai Nicu Ceaușescu sau alte personalități noi care te... Și ți dascali aveați? Era dascali din locul de ația? Nu, dascali... Nu, aveam 3 profesori, 4 profesori, care n-au cum întâlneau. Pentru... Eu, Andrei, Ioana, Dumnezeu să uite, sora Andrei care a murit, și Nica de la seria Sibiului în fiată, și noi 2. Cu soră. Da, eu cu soră. Și fiecare pe treaba lui. Clasa cu tare, materia, parcursăm într-o săptămână, materie de 1 de zi. Și vă luați note cum? Cu VDD-a? Nu, rezeam lunar în Răila și dădeam cu dispensă. Sâmbătă aveam concertul seara. Sâmbătă trebuia să simt la concert. În orașele apropiate de mine. Pentru Sony fu o războană greau pentru Sony. Frumoasă. Greau și frumoasă. Șeată. Zățem un cântec care vizui că cântați și de atunci cu Indrea, Boboșul Bobo. Oi, Bobo, da. Mi-a disai cu vluta cu care... Mi-a adunai cu vluta cu care mi-a disai. Cu care n-ai ghisai, oi bo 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 bo, mi-adunai cu seara cu care n-ai ghisai. Vindu-i toamea bană, una hrușoveană, feamă și-a dar mână, țipare nățână, viză toamea bană, una hrușoveană, feamă și-a dar mână, țipare nățână. Oi bo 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 bo, mi-adunai cu feata cu care mi-am găsai. Oi bo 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 bo, de gândul vânzui mare vreare eu i-am. Soare din cârie, lele zice o vie, este o lună, toți bir pe lună, soare din cârie, lele zice o vie. Oi bo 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 bo, mi-adunai cu feata cu care mi-am ghisai. Oi bo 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 bo, de gândul vieții mare vreare eu mi-am dat.
primăveară, dulții primăveară, lină de pădure, niorismă de amore, cântecului de veară, dulții primăveară, lină de pădure, niorismă de amore. Oi, bo, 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 mi-adunai cu feata cu care ai ghisai. Oi, bo, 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 de gândul vieții mai vrea rilonia cai. Oi, bo, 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 mi-adunai cu feata cu care mi-ai ghisai. Oi, bo, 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 de gândul vieții mai vrea rilonia cai. Corina, v-ați deschis mobeta care știu că nu te însești. Ama, pentru sonii voi soalar cât se voi dăți cu vrerea Rămânească o repație e, una din ele doamne care v-ați trăit, mobetea care este. Vă zici tu, abăhita și ca un prieten de cleaie câțe în adună mază, aveam să adează, vă zici că avem minte de ani și țiva, ma tot n-aflam furnia. Fună furnia la și un an jumătate, câțe Corina a fost multul câtă vârsită. Câtă vârsită îți dățem te-ațea că nu cânt taha să fie armânește. Ama nu asta e, ca fi un cânt ții toate. Voi să vă zic că era multul cârtit atunci, vreau să-i tragă de lumea armânească. Și rămindu-i mă atunci că singurul lucru care putem să o adăm este să scutăm cu padii, cu ațeații știi, ea scântă. Va scântă să fie armânește, ații care pot scântă să fie armânește. Am avem ananghii de creații. Și asta poate să adară Corina, așa alți oameni crea. Și astea tutea spun că lumea armânească este nica ei, lumii tu care nica să adară cântiții, tu care nica să adară poezie, este vă zic că este lumii multul ei. Tora agresivitatea armânească, știațea, voi ghivăsește țiva să ziți vreo poezie legată de vrerea armânească, avem o agresivitate armânească, asta o știm. Masim, sincer și displiși, ea este. Him și arăi, him și serță. Pot să vă zic că omul ți-o pliui Corina, am vrea el, că este un compozitor excepțional. Nu asta este moabetea. Lucrurile astea că noi nici nu știm să adrăm moabete cu alanță, să întrebăm ți adară, cum adară, cât se compun așa și nu altă soi. Și tu loc să adrăm lucrurile astea și dăm moabete și evidenții putem să adrăm de atunci, ne agudim un coalantul. Asta este murafetea armânească din ieri. Să ne agudim un coalantul. Știu că nu te arisești moabete. Asta și nici nu voi să comentezi pentru zone, am voi să acândăsești un cântec. Un cântec. Cu boate armânamile e vrea armânească. Da, da, un cântec. M-ați vrei să ziți un zbor, poți să ziți. Ți-l aveai tu să-nzi
aia și cu suflet și mult o vrut să aibă gaidă pe el și aflai gaida și cu gaida. Tona vă stricem că avem nica cântiții de ascultare. Vă să avem și un cântic cu limba română, un cântic adrat Ihorul, adrat de Vanghel. Sticurile sunt de Adrian Păunescu. Este un cântic ce scânta după 89, după ce cenacul Flacăra cu Hiera să lucrează. Și a avut succes mare, interesant că este, nu știu câte cântiții de la Păunescu sunt cu armonică. Mașa este. Și e mult interesant că atât cât duchesc cu mine, ația gaide de tahuhită, alții-va Iho Armonescu. Istoria cântecului este următoarea. Da. În 1995 urma să dăm campanie electorală pentru domnul Păunescu, la prezidențial. Zise, domnule, toți care chesauații, toți membrii cenacului, vechi noi, fiecare să dă câte o piesă. Nu contează poetul. Eu luai cartea la Păunescu în cartea acolo și deschiși cartea. Din soare de Dio. Mă mutri la ea, cum să împart eu notele, cum să le împart, cum să le zic. Și până la urmă, 4 zile, 5 zile, ieși cânticul ăsta, din soare de Dio, care, din toți colegii care aveam Tomțea cântiți, al meu a fost succes extraordinar. A doua zi era la Teatrul Național. În 1995. Pușca și cu... Da. Magda Pușca a fost cu Eco, cu Neri Chimre, cu Navitilă, Mircea Vitilă. Și îți dățăm că cânticul ăsta se disește mult cu chirolul de Tora, că se zbițește iarna și este... Cânticul a pățit foarte bine în țară, în toată țara. Și în Veneția era, că eram la Veneția acum 2 ani, în piața San Marco, în prefectul Atracoții pentru Contacte de Români. Domnule Lovără, știau versurile la misoarea de adio. Deci e ceva extraordinar. Ține asta între tine, ghivăsești protasticului și de-a poate duci la Ico. Da, da. Și mi-am crezut că e multă zori scadă zboarele pe Ico. În ieși. Hai să ascultăm. de primăvară și acum aruncă ochii pe fereastră, avis colit pe despărțirea noastră. Distanța s-a mulțit cu alb de moarte, departe s-a făcut foarte departe și ninge între noi nisoare mare, nisoare de sfârșit de calendare. Și ochii nu mai au ce să mai vadă, doar urme de jivine prin zăpadă. De ochi nu-i viscorul ce mi-ară de rana și ascult de sub zăpezi siciliana. Dezastre de tot felul, precum anunță trist violoncelul, și harpa și pianul mă omoară, reverberând un fulgit de afară. Mai latră undeva de frig un câine, dar tu ce faci în ziua fără mâine? De fapt, de ce te întreb când eu din mine mi-amintezi să știu de rău sau bine? Și ochii nu mai au ce să mai vadă, doar urme de jivine prin zăpadă. De ochi n-ai viscolul ce mi-ară de rana, ascult de sub zăpezi siciliana.
totul cu dezastru, să iasă lupe agenții foamei sure din fiecare pâlcuri de pădure, să vină din orașe mari dihănii și caii iaburind să tragă sânii, și poșta în aceste vremuri stranii să dărăzie cu lunile și anii, și ochii nu mai au ce să mai vadă, doar urme de jivine prin zăpadă. De ochi n-ai viscolul ce mi-ară de rana, ascult de sub zăpezi siciliana, să vezi și tu ce strigă tragic este, să nu mai dai de tine nici o veste. De ochi am dat linge praf de rază și drumurile noastre se blochează, nici nu mai știu de noapte sau de ziua, e doar ninsoarea noastră de adio. Corina, noi am auzit un cântic al ei. An cu Arada, noi nu știam care e adră cânticul ăsta. Că țăria pufusia și șadă la parte. Și vași, ația, ținăzăsii de aia, că ecou, vazații, au avut aici o cântic protavrearii, cu feații vași și stoarnă și înapoi cât noi. Aici cântic cât am la cămin, Cristi Fula, vine la noi tu de la cămin și îmi zice, mi-a lăs cântul la un moment, că da, dar îți vrei, că le-a un cântec și l-a cântat și la stânțina. Luna pași, mă luminează, Fraina lângă mine.
cântec la Dra Corina și la Seara Turi. Nu știam că este aici. Altul. Cântec la ăsta la Seara Turi. Ora vă rabzăm Vanghele cu un cântec cadrat de el. Făceți înapoi și voi să te păcăsesc cu să ne dăți istoria cântecului. Da. Ia făceți înapoi. Am o lare care țin foarte mult, îl ia în Colgir, Constanța, alul de ceva de ani bănează. Să dă prima oară socru. Eu am Cilimea. Și ne poate, dar și mi-a un cântec. La de Hrista are un cântec, dar și un cântec. Mă lare îți compune un cântec, eu, Cilimea. Și zoi mei gândi, socru, soacră, ninti, înapoi. Și un cântec, care a luat istoria. Soară, cronica soare, bună feată, la mult moșeată, de toată lumea lăudată. Ia făceți înapoi, ia făceți înapoi, joacă socrul ca plumoi, este o socro tinise, de tot s-o ia mai vreo. Socrul lumul tu smăria, socrul lumul tu smăria, Iisusita în cap scotea, pe altul el nu și-a lăsat, de mirachele ți și avea. Ia făceți înapoi, joacă soacra ca plumoi, este soaie din iesen, de tot s-o ia mai vreo. Ia mutriți cum trați corul, ia mutriți cum trați corul, ia stămore soacra mare, ia din loc nu da ciciorlo. Azi-ți-o de sărbătoare, azi-ți-o de sărbătoare, s-a soară Gionica soare, bună feată mulmoșeată, de toată lumea lăudată, bună feată mulmoșeată, de toată lumea lăudată. Це висна, це механа cât am dat să din mâini. Voi să progresez cu Corina să zic poezie, care are ea Mirachi. Să progresez cu noi să nu. Bună, poți să te întreb, vrei tearmână, tearmân, ori tearmân? Cum ați-ai fuzis tuxeanii, voi, că noi dai mașini. Ați-ai fuzis tuxeanii. Ați-ai fuzis tuxeanii. Da, este una poezie la Drai și mi-ndoiam la România, țivțiră de România și sufletul lor este negaoare. Am aș tu România, him fugați din altul loc și atlu him fugați din altul loc.
Mi se pare că aici la Emira noastră și puțin. Tu locul ăla. Zăți bani care. Armâne ți-n fuziști tuxane și mi-am trechi, ți-a dară tata tău. Ți crește, tas te torni acasă, te așteaptă, tas te torni tu hoară. Armâne ți-n fuziști tuxane, ți-aflași mirăchile anghisate, ți-aflași uitia, ți-aflași vrearea, mai iua niata alitate. Armâne ți-n fuziști tuxane, te-ajumsi dor de soia tău, duchești țăpira lui tu sânzi, ca soare, daima, cu harau. Armâne ți-n fuziști tuxane, ta s-afli tihea pe duniau, păltiși cu bană și sănătate, ma, năborgii țai la data tău. Armâne ți-n fuziști tuxane, pe calea ta, a uniseante, stitor, zbași mâna ale dadei ți mâni, poate să nu mai afli. Una de ea, de una. Bani mica ună, este legătura mea mai bună cu Sivrem Zățen Manclo, cu Adrian Pomescu, cu Cenaclu, cu influența care o a avut către voi și pătusonii și lumea românească. Este poezie mult antuvrare, că ea se cheamă armână. Armâna este leagă în lume. Armâna ei. Hai să zicem că ai și o feată, Sanziana, ți are 16 ani? Nu, 13 ani. Mare. Armână. Voi ta-si una scafă, ta-ți duchesc ți seamnă ziua în plină. Ori în poala armânească, de mâna ale maii chindesită, ta-ți adun toate zboarele ți-ți cură de pe băță. Aici seamnă bășarea. Ori fus, ta-ți mi-a plutesc cu hir de vreare, ca șopat ți cură de tu furca ți uți în tuman. Aici seamnă mirachea. De tu care iată fi tursi și armână, ți voi vlui seara și mi scald tuniata ta ca ciudia sufletului. Ți nu descrisești ca mera roși, să-mi hârsesc cu cuvântecile mea. Aici seamnă vrearea. Și istoria ți imnă după tine, supași așa cum, ca nu oară înlătuchești bășarea și mirachea, ți cură de tu scafă pe buză, tu suflet, mașta să dar frânză din mintea ta, armână. Hârsafea pare piră. Mudrita ta, hârsafe. Dorul de tine mi-arde ca piră, ma soarele are încătan de mine snocher. Ma, ta-sti voi pe tine, armână. Tora, să-i plăcărțim oaspeția noastră de Tora seara, să vă zic că programul ți va fac mâini la concert. Dați-mi vineri m-am dat. Mâini la Săhatea 1 vă asigur un concert legat de Cenaclu Flacăra. Ți va țină pe Bulevardul Maniu numărul 11, de Săhatea 1. Cei care au mirachi și au chirou pot să-i ducă acolo. Spuneam înainte să avem oaspeția noastră cu programul Timănii. Voi să întreb, dau zboară și voi să se induiască la astea, nu lipsește să ne apădăsiți Tora, că voi să zic eu îmi dau zboară nimic. Dar voi să vă întreb, ce influența au avut voi, sigur, titinii știu influența ce au avut Cenaclu și tu, bana ta. Am mai un lucru, voi să ne întreb știnii. Vreau să vă zic, m-aș îmi dau zboară ninte, iată-mi, că îl duchesc cu un stick important, e mini pentru Sony. Mini ți bănai chirovațel și aveam una minduită mult misticată, Adrian Pomescu. Și mirai paraxină și lipsește azi să zburăsc cu el. M-am văzut în dreptul, că nu voi zvoară. Vreau mult ți sfățea tu chirovațel, am afiu din chiro, eram șcărtit. Eram cătit, eram cilimean, am aduceam că
nu știu, țiva nu mi-a risat. Nu mi-a risat când băgau oamenii să cântă trăiască Ceaușescu, trăiască și poporul. Sigur, zățea toate alantii. Și tu mintea mea era și țiva o măturie din revoltă și din vrea tu Iul Chiro. Nu voi să vă cărtesc cu voi știu diștiți. Am atuit Iul Chiro după ții Criscui, știu când avem o aspită și Sirma Granzurea și năzăsii cum cânta tu Cenacru și țin important frutia. Sigur că de apoi lucrurile ahuhiră să-i se alexească în heamă tu mintea mea. Voi să vă zic că Sirma Granzurea nădățeaua când o iai și tot așa la o audiție, o băgă, nu mă ta știu, fratisul, nu știu care, o băgă pe una foaia și ea și scântă. Și Păunescu întrebă, scântă un critic armonesc, întrebă, tine știi dimândarea părintească? Și apoi se ale Sirmă fu că nu. Cum nu știi dimândarea părintească? Și de apoi băgă zorii... Și pe noi ne-am întrebat atunci dacă știm mimă. El era ceva mult important și lipsește să țin lucrul la Estoa, că el tu, Cenacru, lui scânta imnul la Estoa. Plăcea foarte mult. Țitinoi era un lucru mult important. Să-i scoată, să-i savdă imnul toată duneaua. Și dem tu năcohii ascunță și să ne cântăm imnul. Să zățem discris la toată lumea. Sigur, nu fum așa, ăsta, fu ațea că băgă oameni scântă armonească și tu Cenacru și lipsește să-i făristăsim și după moarte pe lucrul la Estoa. Altul lucru important ți-l adă are legătură cu domnul Vasil Barba, cel care fu omul mai important din Xana deșteptarea avândor. Domnul Barba lua legătura cu Adrian Bănescu și adrale de adun multe lucruri din lumea armânească. Domnul Barba cu Murafete lui știu cum treacă și peste lucrurile ațelii zățem în politice și ceva mult important. Adică nu are văzut că eu armând Nica cu o imagine mintită de Adrian Păunescu, am lipsește să nu agreșim ația adră bun din lumea noastră. Și sigur ația adră bun din bana personală la scânță care fură upload-ul Cenacru, că sigur la alții bani. Asta este... Da, mai sunt câteva zboare de țiare. Cum scrie Vasil Barba, eram cu domnul Păunescu, mă loc pe tine. Păunescu subtă pentru români. Credem. Asta voi să vă zic, când o să amintă recomandarea asta 1333, tu anul 1997 la Parlamentul, la adunarea parlamentară a Uniunii Europene, da. Domnul Barba adră lobby prin oamenii care știa. Și unul din oamenii care știa, care era europarlamentar în momentul ăla, nu știu de ce era europarlamentar, că nu era europarlamentar, am aprit Păunescu să adră propagandă lucrurile astea și toți parlamentarii în momentul să votare de lucrurile astea. Și aici ați feații prin filierea asta. Barba Adrian Păunescu. Așa este. Mi-am întrebat și m-am întrebat ceva. Țin semnul pentru mine. Este. Ne schimbă cu sudeții. Aveai țis preț de ani. Ne-a schimbat cu sudeții. Ne-am pui de cultură, nu? Cultură greacă. Cultură italiană. Împuțea în fiecare, după fiecare concert, aveam un restaurant. Vis-a-vis de, aproape de seara care aveam concert polivalent, pe stadion. Nu te zic că Nica pe Hătoșideam și cântam și povesteam și cultură și povești și era ceva extraordinar. Fără să vrei, ți intra în cap toată istorie. Mai mult, un prefect, un primar, venea și cu povestea lui despre orașul respectiv. Și multe, sunt multe. Deci, a mea este cu studiți, în bine. Corina, zămi cheamă, nu știu, nu am prăfăsim să discăpăsim o abete aici. Mine, da, dar mi-amintă mult o largă de politică. Și tu ați el tora. Macar artist lutinisescu mult uneau care zboarele lui poeziile și tu ți-a dărâi, era chicuta de lumină toați, anda vedeam și ți vedeam la televizie și mine era mare și joi seara așteptam Cenacru Flacăra. Așteptam nu pe Păunescu poate ca om, nu-l știam, el îl știa, mine nu-l știam ca om. Mine îl așteptam pe Ștefan Crușcă, pe Vasile Șecaru, pe Tatiana Stepa, grupul ECO, era chicota noastră de lumină. Hai să vreau să zic. Și mult vreau care poate și alții sigur. Idia un Cenacru, nu știu, poate... Da, poate. Sunt mulți oameni, mulți cilimeni, ținu operați, să leasă pe televizia, pe sneagă la nu se scapă la munți. Neacum este și came.
ei nu ei cântă. Nu cântă ei și nu cântă praza și să cilimei. Care sunt la televizia, lipsește să plătești cânticul, lipsește să te alăxești sunt o praz. Ei nu cântă de cântă că au est hari, au est hari de la Dumiță. Și este amărtit aschiară. Mine zic că... Eu la televiziune, că eu pară să nu băgai, adică băgai cum băi și o armând, da? Îmi dai para să cântul, nu vrei, nu ți cântul. Da, nu, noi televizia Ghinii la Tulcea și Fulcarea Tulcea plătește. Știu povestea. Da. Nici eu cu cilimeni, nu s-a dar fără de braț, nu intri. Așa este. Ei și-a dar emisia, noi ne-a dat reclamă. Și noi ne hârsim mult că nu-va și că pe televizia cântăm armânești, jucăm, avem cilimeni, discutăm. Pare rău, da, povestea. Pare rău, dar asta e situația. Chemă România. Politică nu mi-a întrebat, mine nu voi politică aici. Nu vreau să stai asta. Doamna, înainte să-mi dau zboară, cum vă asigură spectacolul Apostolul Timânii? Mine nu știu cum vă asigură. Nu știu, am emoții, să nu mintesc boarele, să nu agărșesc boarele, ca știți, vă zic ca tora seara, nu minte că... Le-a greșit și eu. Le-a greșit. Emoția. Cât se... Voi spună că... Maghine ca ți-ai, nu știu toți limba românească. Ți-ți vă zic mâine acolo, nu știu ți-va sigur. Tine va ști, va dați, nu va zici ți-va, că chiar mân. ți-ai ți-va chicrisească, va chicrisească. Până tora, Vanghele cu Corina nu s-a adunat și repetițiile ei le-a drapte. La telefon. La telefon, ți-va zic. La major, multul ghine. Zăi, minte, multul ghine. Hai, sol major. Am așteptați minute, repetăm. Andamul se adează un timp și ca o întâlnire de repetiție Timânii. Așa că vă plăcăsesc cu zățesc programul Timânii. Este una bună fălie de repetiție. Să adărăm repetiția tora? La repetiție este ca la repetiție, adărăm și alutul ser și da? Dar mâine vă scântați Părinteașul de Mândare cu? Nu, Părintească de Mândare. Pe 18 martie scântăm. Cu Estul să începem. Mândească de Mândare pe 18 martie. Să începem seara lunească. Dar toți seara o cântați? Da, nu cântăm. Cântăm toți. Cântii care știu toți. Așa la Nu ne-am făcut bine. Gândiți-mi pe vestea care să nu rău și să-mi dai să Puilă-i
ești cretat, nu-i ca la să zic, ce nu vrei, că ce nu vrei, aua cu noi dați vii. Toarnă-te, toarnă-te, toarnă-te la fată, toarnă-te, toarnă-te, aua cu noi dați vii. E nu vrut să-i tiveru, că mortul mi-aste greu. Alarmul eu să-i ședu, sigur tu geanta mea. E nu vrut să-i tiveru, că mortul mi-aste greu. Alarmul eu să-i ședu, sigur tu geanta mea. Barcelona se plină, noaptele de luminează, să-mi vrudă în acasă, inima din dormează. Maș pe lună și pare nările, Livrodă-ți potresă, ușor ca tine. Nu tresculea maș pe lună și pare nările, Livrodă-ți potresă, ușor ca tine. Barcelona se plină, noaptele de luminează, somnul vrotă nu-mi acasă, inima mi dormează. Corbul din mine, pe fața ta roșii, vârtă care-i tornene, față care te pașe, ține corbul din mine, pe fața ta roșii, vârtă care-i tornene, față care te pașe. Barcelona se plină, noaptele de luminează, să-mi vrudă în acasă, inima mi dormează. Barcelona se plină, noaptele de luminează, să-mi vrudă în acasă, inima mi dormează. Lipsească până mor, toți armânții-vă vă spun. Nu știu țarele, vrota mea, povești la altă văd. Nu ne acasă, somnul
femeia mea, mașe poate să-mi viață. Nu-i spare Giordea meu, și-ți tine iară frate, altul opii lumina, inima de tine mare. Nu-i spare Giordea meu, și-ți tine iară frate, altul opii lumina, inima de tine mare. Mai cârilino morești cu tâmbarea, feciul sos să-mi scoți feșcărarea. Mai cârilino morești cu tâmbarea, feciul sos să-mi scoți feșcărarea. Soine duc la oile, oilea miare, sus drumul țărțeară la cutare. Soine duc la oile, oilea miare, sus drumul țărțeară la cutare. La cutarea luptă pe corare, laptele lua chiar maștășare. La cutare s-a luptă pe corare, laptele lua chiar maștășare. La șobar mușatele armăre, ei nu-și făc cu bochețele vene. La șobar mușatele armăre, ei nu-și făc cu bochețele vene. La cutare tot de oilea schiară, sus drumul să sare războiară. La cutare tot de oilea schiară, sus drumul să sare războiară. De Bețeana sare luna plenă, precopii seară mașalină. De Bețeana sare luna plenă, precopii seară mașalină. Astăzi seară-mi șeadă-ne pare amară, m-am plănăcă eu șeadă-lea cafetară. Astăzi seară-mi șeadă-ne pare amară, m-am plănăcă eu șeadă-lea cafetară. Brață s-o iau la chepătos o astrengo, mesea ei ca nerul să-i ofrengo. Brață s-o iau la chepătos o astrengo, mesea ei ca nerul să-i ofrengo. Mai vrem să ținem dau scoare și poate să mai o să deștiți voi. Este un lucru, ți vreau fără de alta să înțețesc. De acolo putem și să închidem în damse. Ama nu voi să agășesc cu spus bun. Dorii oaspeți amendează, au țiva de adun. Sunt multul tapi, multul modești
și voi se alavdu ti lucrul ăsta, că noi armânii de arată fi mult umăriți. Vanghele era una vedetă pentru Sony, cu chirul la țări din video plățânau. Am putut astea scurtă mult normal și barax în timini, strani, nu fu căftat aproape aici din lumea armânească. Inșitul padi lumea armânească dau ori. Una oară Câmpul Lung, la domnul Hagi și îmi știe să aduc aminte și că Corina cântă caște de câte ori acolo și am dat musilațele de Câmpul Lung, ajută mult. Acolo pe Diana Câmpul Lungului e una cântă dulce și Pața Pindului. E, da. Și Masma Lătusescu, Vanghele cântă una oară și la zona națională. Am armânii lucrurile ăstea că nu fu crăptat cât lipsea și cât unzea pentru sonii toate bunii ți le adrăti lumea noastră. Tot mi gândeam cum și amintă Bana, am vițaiază că lucrează la Ministerul de Interne. Am apistipsesul că era mult important să vă scostul palitul andamusului armânești, că ți este parte din lumea a noastră. Da, sunt niște probleme alții, nu voi să țineam destul de ele. Lăsăm lucrurile și cum sunt. Dă și los imnul. Dar vă zic că armânii din Canada n-au avut militar la coți. Armâni. De-al Buda. Și cu doi colegi de medic armâni să avem un mini-spectacol pentru 10 zile. Adică 4 concerte în 10 zile. Armâni. Sponsor, tot se ocupă domnul Buda. Că bare bună. Armâni din afară, da. E, nu ai să ne și ați găsit că au două. Zățeam te Vanghel că mi-a găsit zic lucrurile ăsta, are cu chira armână dit Soia Hapa, Elena, un ficior stere, te Corina zicem că are una fată. Nu vreau să treacă lucrurile ăsta în zis. Oamenii ăștia sunt mult utapini și asta este ghitria pentru sonii lumea noastră. Noi avem personalități mult vârtoase în aia armânii. Am atleia nu e asta. Nu este să înghidicima și ca fi un personal. Ideea este să fim ca fi la locul lui și să avem ca fi un ți știi și ți poate. Ariston Multu, vă împărtăsesc cu tot la Hostel. Nu știu, desi. Hostel? Hostel, la bibliotec. Bun, ecran. Asta e momentul indreptă. Pune tag. Hostel? Hostel va vă da una mică doară. Hostel va vă da una mică doară de partea subțatului și vă găsesc cu sfințim din partea noastră pentru Hostel. Doar la Hostel. Așa, Vanghele a avut o reacție. Reacția spontană este că vă ascultăm mulțați, spuneați din Costa, nu fuți. Mulțumesc!
ăsta e înzăminat cu zâte la mucan de dragobete. El este farmazonul armâilor, fermecătorul armâilor. Nu sunt de dragobete, vreau să spun. Stăpâneți, știi cu chira ta. Красиво. Hai să cântăm cântărească la urmă. Ați auzit Sony, Vasile. Despre
gălim pe foc, să se dă-i-o pe loc, să se gălim pe El la vatră părintească, fugărească, cerețească, de fumei căruțul bașe neatulea, găsul ce fașe, de fumei căruțul bașe neatulea, găsul ce fașe, care poate dea-lui mumă și le părintească-i numă, fugătoarea Domnului și dulțea